Sincer, nu. Îmi doresc să aflu care sunt problemele cu care se confruntă studenții și tinerii clujeni. Am ales să fac un astfel de eveniment puțin mai informal și mai non-conformist, tocmai din ideea de a interacționa cât mai ușor cu tânăra generație. Și apropo, nu știu, acu' e ziua la mulți ani. Acu' e ziua. Ce rol are o comisie parlamentară? Nu cred că comasarea aceasta poate fi făcută, adică îți trebuie un studiu de impact să vezi întâi ce presupune acest lucru, ce se întâmplă cu studenții, profesorii respectivi. Cred că România poate să ducă mai departe și să preia președinția Uniunii Europene. Este foarte important acum faptul că politicienii de pe Dâmbovița n-au înțeles ce înseamnă să preiei această președinție și ce înseamnă să conduci Uniunea Europeană pentru 6 luni, este un alt subiect. Avem în unele ministere miniștri care nu pot să lege 2 cuvinte și probabil o să prezideze Consiliul de Ministri pe domeniul respectiv. Este trist, dar eu cred că în mare România este pregătită să preia președinția. Nu am înțeles ce s-a întâmplat, pentru că noi nu suntem din domeniu, suntem din domeniul medical în curând, dar nu, preferăm să nu ne implicăm în asemenea activități. Eu nu am venit pregătită pentru așa ceva, totuși a fost util, a fost o informare gratuită pentru noi, de altfel, și nu știu, a fost o onoare să-l cunoaștem pe domnul deputat, dar cam atât. N-am mai văzut astfel de evenimente aici în mijlocul studenților pe Piezișă în Cluj. Răspunsuri pertinente din partea domnului deputat și sper să mai avem parte de dânsul și pe viitor. Domnul deputat s-a ridicat la măsura așteptărilor persoanelor prezente în cadrul acestei locații. Locația este una foarte bine gândită și ce să spun, sperăm să mai fie astfel de inițiative din partea oricărui parlamentar, indiferent din ce partid face parte. Am urmărit înainte să vin la eveniment, am dat un search pe Camera Deputaților să văd activitatea parlamentarilor clujeni și din ce am constatat este cam cel mai activ parlamentar. Adică dacă aș fi știut că o să fie chestia asta aici, aș fi avut probabil mai multe întrebări.